Atenție, Zodii! Horoscopul săptămânal 29 septembrie, 5 octombrie 2020 și 5 aduce peștilor, capricornilor și încă 4 zodii șansa de a închide un capitol dureros. Este o săptămână cu schimbări majore. Mercur intră retrograd în Scorpion și scoate la lumină adevăruri care nu mai pot fi ascunse. Marte în Rac amplifică emoțiile și conflictele nerezolvate, dar și dorința de a găsi liniștea. Iar primul pătrar din Capricorn de pe 6 octombrie, influența se simte deja, cere disciplină și maturitate. Sunt Loredana Filip, astrolog la iv.ro și îți spun cum vor fi banii, dragostea și sănătatea pentru fiecare zodie. Doar dacă dai follow și share la pagină, lași un comentariu cu zodia ta și dai like la postare, o să se împlinească previziunile astrale pentru tine. Astrele îți oferă, dar tu alegi dacă primești. Berbec. Pentru tine, săptămâna începe cu tensiuni în relații, deoarece Mercur retrograd în Scorpion aduce discuții legate de bani sau de lucruri nespuse. Poți descoperi un adevăr care la început doare, dar care în final îți dă libertatea de a lua o decizie clară. Marte în Rac îți provoacă stări de nerăbdare și iritare, dar energia sa îți dă și forța de a rezolva chestiuni de familie rămase nerezolvate. În dragoste, partenerul cere mai multă atenție și sinceritate, iar cei singuri pot fi atrași de persoane din trecut. Financiar, apar cheltuieli neașteptate, dar și ocazia de a scăpa de o datorie. În sănătate, stresul îți consumă energia, însă odată ce înveți să te organizezi, reușești să te eliberezi de presiuni. Taur. Această săptămână aduce pentru tine schimbări importante în zona parteneriatelor. Mercur retrograd în Scorpion te face să reanalizezi relațiile apropiate și să înțelegi unde există dezechilibre. Unele legături se pot încheia, dar tocmai asta îți aduce liniște și claritate. Marte în Rac îți dă impulsul să comunici direct, să spui ce simți și să rezolvi conflicte care te apăsau. În dragoste, tensiunile dispar dacă alegi să fii sincer și să spui deschis ce ai pe suflet. Financiar, există riscul unor întârzieri la plăți, dar spre sfârșitul săptămânii apare un sprijin concret. În sănătate, oboseala se resimte, dar luna în Capricorn îți aduce stabilitate și forța de a trece peste provocări. Doar dacă dai follow și share la pagină, lași un comentariu cu zodia ta și dai like la postare, o să se împlinească previziunile astrale pentru tine. Astrele îți oferă, dar tu alegi dacă primești. Gemeni. Săptămâna 29 septembrie, 5 octombrie vine pentru tine cu o nevoie de ordine și claritate. Mercur retrograd în Scorpion îți influențează zona muncii și a sănătății, ceea ce înseamnă că apar mici întârzieri sau neînțelegeri la locul de muncă. Totuși, aceste provocări îți oferă șansa să reorganizezi totul într-un mod mai eficient. Marte în Rac te determină să pui accent pe resurse și să găsești soluții pentru a-ți echilibra bugetul. În dragoste, atmosfera este schimbătoare, dar o discuție sinceră aduce claritate. Cei singuri atrag persoane misterioase, care trezesc curiozitate. În sănătate, ești predispus la oboseală, dar dacă îți faci un program echilibrat, recapeți vitalitatea. Doar dacă dai follow și share la pagină, lași un comentariu cu zodia ta și dai like la postare, o să se împlinească previziunile astrale pentru tine. Astrele îți oferă, dar tu alegi dacă primești. Rac. Această săptămână este pentru tine una de afirmare personală. Marte se află în semnul tău și îți dă energie, determinare și curajul de a acționa. Totuși, Mercur retrograd în Scorpion aduce tensiuni în dragoste și confuzii în comunicare. Unele vorbe pot fi interpretate greșit, dar sinceritatea rezolvă totul. Financiar, există riscul unor întârzieri, dar și oportunitatea de a reface un plan pe termen lung care îți aduce stabilitate. În dragoste, lucrurile sunt intense, relațiile stabile devin mai pasionale, iar cei singuri pot retrăi povești din trecut. În sănătate, energia lui Marte îți dă vitalitate, dar ai nevoie să îți controlezi impulsivitatea pentru a evita epuizarea. Doar dacă dai follow și share la pagină, lași un comentariu cu zodia ta și dai like la postare, o să se împlinească previziunile astrale pentru tine. Astrele îți oferă, dar tu alegi dacă primești. Leu.
Pentru tine, această săptămână este un test al orgoliului și al forței interioare. Mercur retrograd în Scorpion scoate la lumină adevăruri din familie sau din relații care îți pot zdruncina siguranța. Vei descoperi că cineva nu ți-a spus totul și vei fi obligat să alegi. Accepți realitatea sau închizi definitiv un capitol. Marte în Rac îți amplifică neliniștea, dar și curajul de a acționa pe cont propriu. În dragoste, lucrurile se joacă pe muchie de cuțit. Un cuplu slab se rupe, dar unul puternic devine de neclintit. Financiar, o sumă de bani întârziată ajunge exact la timp pentru a-ți salva planurile. În sănătate, resimți oboseala, dar dacă reușești să pui punct unor situații toxice, corpul tău îți va mulțumi. Este săptămâna în care poți pierde totul sau poți câștiga încredere în tine, iar alegerea stă doar în deciziile tale. Doar dacă dai follow și share la pagină, lași un comentariu cu zodia ta și dai like la postare, o să se împlinească previziunile astrale pentru tine. Astrele îți oferă, dar tu alegi dacă primești. Fecioară. Săptămâna 20 și 9 septembrie, 5 octombrie îți arată cine îți este prieten și cine doar pretinde. Mercur retrograd în Scorpion aduce discuții aprinse și dezvăluiri care pot să doară. Vei afla ceva ce trebuia să știi de mult și asta te va face să îți schimbi complet direcția. Marte în Rac îți dă puterea să pui limite acolo unde ai fost prea indulgent. În dragoste, partenerul poate fi confuz sau critic, dar tocmai acest lucru îți arată ce trebuie să schimbi. Cei singuri pot fi atrași de cineva misterios, dar trebuie să fie atenți să nu repete greșeli vechi. În bani, există o mică pierdere sau o cheltuială neașteptată, dar aceasta îți va arăta ce obiceiuri financiare trebuie schimbate. În sănătate, stresul este mare, dar cu puțină disciplină recapeți controlul. Este o săptămână în care nu mai poți fugi de adevăr, ci trebuie să îl privești direct în ochi. Balanță. Soarele se află în semnul tău, dar asta nu înseamnă că îți va fi ușor. Mercur retrograd în Scorpion îți testează răbdarea la bani și relații. Apar întârzieri, confuzii și tensiuni care te obligă să îți arăți adevărata putere. Dacă nu îți asumi ceea ce vrei, riști să pierzi o oportunitate importantă. Marte în Rac aduce confruntări cu autorități sau cu persoane mai vechi din viața ta, dar tot el îți dă și energia de a lupta pentru dreptatea ta. În dragoste, fie se spune totul pe față și relația devine mai solidă, fie se rupe acolo unde nu mai există echilibru. Financiar, un câștig neașteptat poate veni la final de săptămână, exact atunci când aveai mai mare nevoie. În sănătate, tensiunile se pot simți în somn sau în oboseală, dar dacă îți faci ordine în viață, primești liniștea dorită. Este momentul în care ori îți ridici viața la un nou nivel, ori accepți stagnarea, alegerea îți aparține. Scorpion. Pentru tine, această săptămână este o explozie de adevăruri. Mercur retrograd intră chiar în semnul tău și scoate la iveală tot ce a fost ascuns. Minciuni, secrete, discuții nespuse, toate ies acum la suprafață și te obligă să te confrunți cu realitatea. La început, poate fi greu de dus, dar influența lui Marte în Rac îți dă forța să lupți și să transformi totul în avantajul tău. În dragoste, intensitatea este la maximum. Relațiile fragile cedează, dar cele autentice devin mai puternice ca niciodată. Cei singuri pot retrăi povești vechi, însă doar pentru a înțelege ce greșeli să nu mai repete. Financiar, există riscul unor întârzieri, dar finalul de săptămână aduce o confirmare sau un contract salvator. În sănătate, stresul te apasă, dar tocmai presiunea te face să iei decizii radicale care îți îmbunătățesc viața. Pentru scorpioni, aceasta este săptămâna în care se rupe vălul iluziilor și doar cei care au curaj să accepte adevărul vor merge mai departe mai puternici. Doar dacă dai follow și share la pagină, lași un comentariu cu zodia ta și dai like la postare, o să se împlinească previziunile astrale pentru tine. Astrele îți oferă, dar tu alegi dacă primești. Săgetător. Pentru tine, săptămâna aceasta este o bombă cu ceas. Mercur retrograd în Scorpion îți scoate la lumină lucruri pe care le-ai ignorat. Adevăruri despre relații, promisiuni încălcate sau secrete care îți pot schimba direcția. La început, simți că nu mai ai control, dar Marte în Rac îți dă puterea de a închide definitiv un capitol care te ținea blocat.
În dragoste, cineva te confruntă direct. Ori răspunzi cu sinceritate, ori pierzi tot. Cei singuri pot fi atrași de persoane misterioase, dar vor descoperi că doar cele autentice merită. În bani, o colaborare se amână sau chiar cade, dar tocmai asta deschide ușa unei oferte mai bune. În sănătate, oboseala e intensă, dar spre weekend apare vestea care îți dă liniște. Este săptămâna în care ori te eliberezi, ori rămâi captiv. Doar dacă dai follow și share la pagină, lași un comentariu cu zodia ta și dai like la postare, o să se împlinească previziunile astrale pentru tine. Astrele îți oferă, dar tu alegi dacă primești. Capricorn. Pentru Capricorn, aceasta este săptămâna deciziilor care schimbă viața. Mercur retrograd în Scorpion lovește zona prieteniilor și a planurilor de viitor, ceea ce înseamnă că vei descoperi cine ți-a fost alături cu adevărat și cine doar te-a folosit. Poate fi dureros să afli adevărul, dar este necesar. Marte în Rac îți aprinde conflictele cu partenerul sau cu familia, însă aceeași energie te împinge să-ți protejezi interesele și să câștigi respect. În dragoste ești pus față în față cu o alegere. Continui pe un drum nesigur sau pui punct și alegi stabilitatea. Cei singuri pot întâlni pe cineva serios, dar numai dacă lasă trecutul în urmă. Financiar, cheltuielile cresc, dar și șansele de a primi sprijin. În sănătate, presiunea se resimte în organism, dar tocmai asta te obligă să-ți schimbi ritmul. Este săptămâna în care ori rupi lanțurile, ori accepti să rămâi prizonierul problemelor tale. Vărsător. Pentru tine, săptămâna 29 septembrie, 5 octombrie este un test de rezistență. Mercur retrograd în Scorpion scoate la suprafață tensiuni profesionale și adevăruri care îți pot răsturna planurile. Dacă cineva a încercat să te saboteze, acum afli totul. Marte în Rac îți dă stări de neliniște și tensiuni cu colegii, dar îți oferă și puterea să lupți pentru ceea ce meriți. În dragoste, discuțiile pot fi aprinse, dar exact aceste confruntări aduc claritate. Cei singuri pot fi atrași de cineva din trecut, însă alegerea lor va decide dacă reiau sau merg mai departe. Financiar, întârzierile sau pierderile te pot dezamăgi, dar la final de săptămână apare o oportunitate care schimbă totul. În sănătate, stresul te poate afecta, dar doar dacă nu îți asculți corpul. Este săptămâna în care fie te ridici mai puternic, fie lași pe alții să îți scrie destinul. Pești. Pentru pești, această săptămână este una a revelațiilor. Mercur retrograd în Scorpion îți luminează zona adevărurilor ascunse, ceea ce înseamnă că afli ceva ce te zguduie, dar care îți aduce și eliberare. Poate fi vorba de o relație care nu era ceea ce părea, sau de o situație financiară pe care cineva ți-a ascuns-o. Marte în Rac îți dă forță și emoție intensă. La început te simți copleșit, dar până la final realizezi că tocmai această furtună îți deschide drumul spre liniște. În dragoste, relațiile fragile se rup, iar cele puternice devin și mai solide. Cei singuri primesc un semn neașteptat de la cineva care le poate schimba viața. Financiar, rezolvi o problemă veche, iar asta îți aduce stabilitate. În sănătate, anxietatea poate apărea, dar vestea bună este că, spre weekend, primești confirmarea că ești pe drumul cel bun. Este săptămâna în care îți dai seama că durerea trecutului a fost doar pregătirea pentru liniștea care urmează. Doar dacă dai follow și share la pagină, lași un comentariu cu zodia ta și dai like la postare, o să se împlinească previziunile astrale pentru tine. Astrele îți oferă, dar tu alegi dacă primești.